Salut, sunt Raluca de la Total Wash și am realizat un lucru. Majoritatea oamenilor își aduc covoarele la curățat doar atunci când este sărbătoare. Aș vrea astăzi să demontăm împreună câteva mituri în ceea ce privește curățarea covoarelor. Mitul numărul 1, spălarea covoarelor acasă este la fel de eficientă ca cea profesională. Ei bine, nu. Spălarea acasă se face doar la suprafață, pe când curățarea profesională se face în profunzime. Mitul numărul 2, curățarea profesională este mult mai scumpă. Dacă te gândești doar la bani, într-adevăr, poate fi puțin mai scump, dar trebuie să ai în vedere mai multe aspecte în ceea ce privește curățarea unui covor. Primul lucru este faptul că îți prelungești durata de viață a covorului, iar cel mai important aspect este sănătatea, pentru că o curățare profesională se face în profunzime și scoate în totalitate mizeria și bacteriile. Mitul numărul 3. Covoarele nu au nevoie de curățare dacă arată curate. Realitatea este că murdăria și alergenii sunt prezenți chiar după aspirarea covoarelor. Recomandarea noastră este să curățăm profesional covoarele o dată la 3 luni pentru igienizare, mai ales atunci când în casă sunt și copii mici. Mitul numărul 3. Covoarele se curăță doar cu soluții chimice puternice. Realitatea este că soluțiile chimice puternice afectează țesătura și mediul. În schimb, soluțiile pe care le folosim noi sunt prietenoase cu mediul și au grijă de sănătatea ta. Mitul numărul 5. Produsele profesionale de curățare afectează mediul. Așa cum am spus la mitul anterior, curățătoria noastră este în permanență căutare de soluții ecologice care sunt prietenoase cu mediul și este un factor important de care noi ținem cont atunci când facem alegerile detergenților. Consider că dacă apelezi la serviciile noastre, vei avea grijă de 3 aspecte. Vei prelungi durata de viață a covoarelor, vei fi mai sănătos și vei avea mai mult timp pentru familia ta. Continuă să ne urmărești pentru a afla mai multe tips and tricks în ceea ce privește curățarea. Programează-ți covorul la curățat pe www.totalwash.ro.